16 ani, da, v-aș gura voastră. Înainte de a începe acest videoclip, bă, vreau să vă mulțumesc tuturor pentru toate urările frumoase pe care mi le-ați dat. 150 de oameni ați luat puțin din timpul vostru pentru a mura la mulți ani. Vă mulțumesc extrem de mult, sunteți niște oameni geniali și vă promit că la un moment dat voi face un fan meeting undeva în București, în Api Cotrocin, în San Plața. Să-i primul vlog la 16 ani. Ce timp o să mâncă, v-aș gura voastră. Bună dimineața, manilor, este ora 10 dimineața. Mâncava-și gura oasă, dacă mai am chef să mai dau drumul la filmare. Astăzi, manilor, vă voi lua cu mine toată ziua. O să vă arăt o zi din viața mea. Sper că acest videoclip să vă placă. Că dacă nu o să vă placă, groasă situația. One hour later. Cava-și gura voastră. Încât și un pic ochii 3 minute pe perna asta, mai trece o oră. E deja 11 jumate. Vă lua cu mine la o plimbărică. Totul prea am ce face acasic. Mă, dar ce sunt atât de urât? Hai că ne auzim pe stradă. Gata, manilor, acum am ieșit și afară. Pentru că tot nu m-am gândit, bă, ce idee de videoclip să fac, despre ce să vorbesc. Nu, mă, manilor, trebuie să schimbăm un pic calitatea la canal. Trebuie să facem și noi ceva frumos, să ne plimbăm, să facem un pic de mișcare, mâncava și gura voastră. Una e să stai să vorbești despre ceva, să arăți ca mama naiba. Și una e să te plimbi afară, vezi soarele astea ce frumos e. Eu acum m-am aflat la mine pe stradă. Voi ieși acum la magazin să mai iau și eu câteva lucruri. Evident că nu mi-am luat masca la mine, dar nu se pune problema. Trebuie să facem un pic de mișcare, indiferent că e căldura asta și ne omoară pe toți. Pe lângă chestia asta cu canalul meu de YouTube și se fac o mică schimbare. Eu știu dacă o să mai fac cu 60 cadre pe secundă. Parcă văd că de pe 4K așa normal și 30 cadre pe secundă. Mi se pare un pic mai ok. Nu prea mai mult și ajung la capătul străzii. Voi cum sunteți, bine sănătoși? Eu am făcut 16 ani, mă simt bine. Legat de examenul de clasa 8-a, dar rămân și la matematică. M-am descurcat, am luat note decente. În plus de asta că am intrat și la liceul la care mi-am propus. Am scăpat definitiv cu clasa 8-a. Am la vacanță, câinii latră. Latră, mâncava. Și bă, Bogdane, de ce nu te duci în oră? Copiilor. De ce nu te duci să te plimbi în București cu prietenii tăi? O mică chestie la mijloc. Eu nu prea am prieteni. Mă duc pe gura să mă trimine efectiv. Încă sunt din ala de 3 abonați care merge cu camera și se plimbă așa de terminat. Hai de capul meu. Uite aici, capătul străzii. Am pus eu cu șerii mașină și a pus un copil care l-a văzut pe șerii și nu-i vina să crede că se află pe aici. Pe strada asta unde stau eu. Nu știu cine copilul ăla care a fost aici. Deja am ajuns la capătul străzii. A trecut și era TV-ul, v-am mai spus, face mișcare. Scutul mătii de soare, de tot. Hai să vă zic o fază. Cum era să-mi pierd eu telefonul prin zăpezi? Eram pe aici prin zăpezi, am făcut un clip în care era iarnă. Mergeam pe aici de nebun ca să-mi iau și-o dulciuri, să-mi iau și-o multe chestii. Prin câmpul ăsta pe care vedeți voi, era să-mi pierd telefonul. Aveți grijă când va fi iarnă, să puneți bine telefonul în buzunar. Dacă nu vă puneți telefonul bine în buzunar, riscați să vă pierdeți telefonul. Am una cornet, bă! Și 10 lei la mine în buzunar. S-a început să mor de cald. A început să vină căldura aia mare, mare. Ia vezi, m-am găsit înghețată pe jos. Înghețată, topită. Este un magazin aproape și vreau să-mi iau și eu mai multe lucruri. Am luat deja transpirațiile. A tritus gâtul, mă. M-a ajuns aici la trecere. O să-mi iau ce am de luat și mă întorc spre casă. Că la ce căldură deja m-a terminat. Sărună, vreau și eu ștepenițe viva. Ce-i cu asta? Asta e să fac vlog. Și eu mi-am luat asta, mă prim și eu fac o zi de vlog. Ce vrei tu? Pernițe viva cu căpșuni. Mă prim și eu fac acum vlog asta. Așa, viva chips cu pui, un bake roll cu smântână și un bueno. Și o punguriță ca să pun astea. Am decât 10 lei. Da, mă, duc. Așa, mersi frumos, să rămână, o să vin cu uleiul. Așa, manilor, gata, am plecat de la magazin. Nu știa dânsa despre ce era vorba cu această cameră. Am trecut și trecea de pietoni. 11 lei, mă, omule, mă. O mai vin de aici din când în când, când mai mi-a ceva dulci. Bă, e bine că mi-am luat și eu acum ceva. Ca copiii ăia din 2014. Cred că mă ușor un pic pe Netflix. Păi cred că ne auzim acasă. Și bă, ce mai fac? Bineînțeles că fără lenjerie. Uite pungulița mea cu de tot. Un pic de acolo aici cu gheață. Ne auzim și noi peste câteva ore. Pentru că acum am momentul de foto să stau în pat plictisit. În timp ce mă pregăteam să halez toate astea, am zis la femeia din magazin să-mi dea bake roll. 7 days bake roll. Cred că știți pungile alea de bake roll. Cava-aș gura voastră mie mi-a dat viva choco rolls. Sunt bune și astea. Later. Manilor, este ora 2:20. Auziți ceva nou la mine pe canal? Ne aflăm acum în camera mea de jocuri. Tot am irputurile astea, cred că ascult și eu niște muzică. Ce am făcut până acum? Am stat în pat, am mâncat ce am mâncat dulciuri și
am uitat pe Netflix, pe telefon. Mai scot niște muzică, ne auzim un pic mai pe seară. Meanwhile, de la atâta muzică, hai să fac și eu ceva. Mai mă plimb, plus asta că am spart un pahar. Cu AirPods-urile, bineînțeles. Ascult niște muzică, că știi. Bogdan, am ieșit la terasă. Toată lumea m-a zăpăcit. Bogdănescu, scoate, am ieșit la terasă, te rugăm noi frumos. Vara aceasta, că nu am confirmat data, voi scoate melodia, am ieșit la terasă. Știu că sunteți foarte mulți care așteptați melodia asta și vă cred pe cuvânt. Să mă întorc, că deja mă duc pe altă parte și deja încep să mor de cald. Deja m-a luat transpirațiile. Uite, eu acum sunt la mine pe stradă, fac un pic de mișcare, plictisesc să stau închis în casă și să nu fac nimica. Acum am 16 ani și sunt un om matur. Nu mai asculta un pic de muzică așa ca să mă mai relaxez. Ce mai fac eu mai pe seară? Citați mâine bunilor că lingeria nu vine. Ia uitați mâncava jucura voastră, ce frumos. Este aproape 4 fix, să vină seara, mai ascult un pic de muzică. Mâncava jucura voastră, voi vă dați seama că dacă mă vedeți pe mine pe la 3 dimineața cu fața asta, mă spui că sunt Michael Myers de pe un joc din 2016. Cu ăla se mâncava jucura voastră. De acum, eu am filtru pus pe mine. Poate unii dintre voi spuneți, băi Bogdane, tu nu ți-ai pus filtru. Parcă nu mi-am pus așa. Nu vine seara, deci timpul ăsta trece greu. Deja ora 5. Bă, foarte mulți mi-a spus că seamăn cu Gami. Gami orez. Gami orez. 5 minutes later. Mă, lor, mi-am făcut acum undu, se vede și după păr cum stă părul acum. Tot cu AirPods-uri, ca să vă dați seama. Este deja zi afară, dar când o să vină seara, bim și eu pe câinele meu Max. Cine e vechi la mine pe canal, știți cine este Max. După mult timp de când nu l-am mai arătat, în sfârșit voi scoate și vi-l voi arăta. A few minutes later. Am mai trecut încă o oră, este 7:30. Am bine de acum să-mi plimb câinele. Am obosit și nu mai pot. Aș cura vă spun că mai pot să mai mă ridic de-n pat. Am dat drum la câine, deja mă plimb pe stradă. Dați câinele mâncava jucura voastră. Max, te avem companie. Hai Max, alarg, hai alarg, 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 alarg. Hai Max, hai. Lasă-mi viața. Eu ce mă înțelege bine câinele ăsta, mă, cață și cu ata. O, băi, că-și face nevoile. Vine acum latră, hai fă-ți nevoile. Max. Hai Max, ce puteți să-i faceți la câine pe-n cava și cu la asta? Hai Max, înapoi. Hai Max-ule, înapoi, tu-s gâtul, mătii. Tot așa prost a rămas câinele. Ce faci, mă? Băi, disperatule, hai! A fi cazul să alergă, mă? Cat! Cat! Dar ce plimbare a fost asta? Îl bag la cotes pe fraier. Vezi cu mătrule, deja gata. Mai fost tu acum un an. Hai să fii sănătos cât am băgat acum la cotez. Manilor, hai, mă duc în casă. Deja este ora 8:30. S-ar putea mai mult să închei și eu cu videoclipul acesta. O zi de în viața mea. Mă simt foarte obosit, dar o să ne auzim data viitoare cu un nou videoclip sau cu un nou live. Să fii sănătos, să aveți grijă de voi, să fiți cu zâmbetul pe buze. Până la urmă suntem în anul 2021 și trebuie să vin pe vibe. A fost o zi ok, nu pot să spun că a fost o zi rea. Vă voi lăsa, mănânc și eu acum o ciorbă de perișoare și sunt pregătit să o halesc. Vă pup și multă sănătate, aveți grijă de voi. Bogdan, am ieșit la terasă. Bogdan, bagă-ți femeie.